Bun, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi facem un episod de Free Fire. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să lăsați un like. Dacă văd 10 like-uri, perfectos, m-am întrecut pe sine. Și hai să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. N-am mai postat de mult, de vreo 3 ani. Dar asta e viața. Bun, deci am jucat eu un pic așa un match și văd că mi-au dat niște haine super tare. Uitați-vă ce skin tare. Nu putem să dăm zoom? Nu putem să dăm zoom. Buy one, get two free. Ia să vedem. Ok, deci dacă cumpăr unul, îmi dă 2. Assassin's Scar, ăsta e primul. Nu mă întere. Și dăm un classic squad. Un clasic, doamne, pe mapa clasică Bermuda. Și un single. Hai să vedem ce iese. Capela. M-am jucat și am văzut fix skin-ul ăsta nou, Capela. Nu înțeleg de unde naiba l-a avut așa gen. Atunci trebuie să stai de vreo 2 zile. Maxim 2 zile. Ne dăm pe tiroliană, de ce nu? E jos. Știu că la level 10 primești un patch și o să fie super tare. Cel mai probabil o să fac live. Nu o să fac niciun live pe canalul ăsta deocamdată. Ce naiba asta? Doamne, uitați-vă cum arată. Zici că a băut 3 sticle de bere și a mers la un club. Pe bune. Na. No, hai să vedem ce reușim. Puteți să-mi pun, nici nu știu unde să-l pun. Cred că îl pun cel mai probabil în colț aici, că aici o să am backpack-ul. Și acolo am doar mapa și nu știu unde să mă duc. Mă lansez așa. Mă lansez că am primit și pe acolo se... Mă duc în pi. Hai că mă duc în pi. S-a schimbat și avionul. Eu acum observ. Să vezi pe ăla. Nu poți dai zoom. Hai că dăm aici. Joc Danger Zone. Bine, numai că acolo îți alegi tu direct și nu pici că o să foară în pici. Hai că dăm poate niște de arme bune. Uite că deja văd niște arme, cred, un P90 sau ce-o fi ăla, un P90. Dar chiar ce-au băgat și P90 în joc, că nu era până acum. Da, nu e cine știe ce, dar da, merge. E o armă de viteză, adică gen poți să mergi tare cu ea. Ok, vedeți? Pistol merge mai rapid, logic. Uite. Vedeți cât mă încetinește. Nu-l văd pe niciunul. Deja să încep să omoare ăștia. Dar noi suntem în siguranță. Suntem în zonă. Deocamdată nu s-a format zona. Văd aici niște backpack-uri. Aparent. Un backpack. Schimbul pe 90 pentru că asta are nuleta. Luneta, doamne. Sau... Hai mă să încerc pe 90, dar fiți atenți ce fac. Dă-mi arma asta, schimbă așa un pic. L-am văzut pe unul. E șansa pe 90-ului. Să vedem cum se descurcă. Ia-mă. Hai că mă duc după ăla. Fii atent, direct la ușă îi stau. Nu știu dacă a ieșit deja. What the fuck, ce bun e! Bă, pe 90 chiar e bun. M-am înșelat. Ăsta? Cum trage? E bun. S-a făcut zona. Suntem în zonă. Bă, chiar pe 90 e foarte bun. Adică, vai, doamne, i-a dat... Mamă, ce bun e pe 90. Mâncați-și gura mea. Mâncați-și gurița. Nu-l văd pe nici unul. Filmează, hai că filme. Ce am văzut acolo? Și văd dita mai mașina. Bun. Ok, dăm use. O să-mi iau damage. 50, mi-am luat prea mult. N-avem medkit-uri, fix în pix. Hai că îi dăm mașina asta. Era să ieșim din zonă.
Hai că mergem drept așa. Dacă vă place, e o mică serie, acum, dacă vă aprecieri, dacă vă like-uri multe, să facem și să ajungem la o serie foarte mare. Dacă vă apreciere, vreau să încerc să fac seria asta de vreo 100 de episoade. Vehicul, cineva a omorât cu cineva un vehicul. Avem un kill, o ducem foarte bine. Scap Fortnite. Nu înțeleg de ce. Și hai să mergem mai departe. Să ajungem în 100 de episoade, așa de pro. Gândiți-vă un pic. Deci petul 100% l-avem deja, deci avem un pet. Nu o să bag bani în acest joc, o să strâng eu. Ia uite. Salut, bossu! Nu mă calci! Ok. Scoate pe 90-ul. Jos, copile, mai e unul. Dar nu-l văd. Hai ia rapid dacă are medkit. Ce armă am văzut că are? Dă-mi coa. Are medkit, are medkit, are medkit, are medkit. Dă-ți medkit-ul. Păi nu vine ăla. Bun. Mi-a scăzut o grămadă ăla. Ce nu probabil mi-a dat un cap. Cu katane. Încă un medkit. Asta are de glanțe. 12 din 50. Sau, dar mi-arată mai jos. Asta e mai ridicat. Ok. Doamne. Stai, crouch. Nu-i văd pe ea, pe bune, adică gen e unul în dreptul meu. Bun, hai să mergem mai departe. Avem 3 kill-uri, ceea ce e foarte bine. Și arma mea preferă. Uai, cum stă. Să-mi bat piciorul, că am văzut pe ăla. Copile. Îmi trebuie gloanțe. Nu bagă drifturi ăsta. Credeam că bagă. Noi suntem în zonă, suntem în mijlocul zonei, într-un fel. Vreau să văd ce lotus are. Ce lot. Ce drop are. Nice. Gloanțe. Nu o să joc pe 90-ul. La ce arme avem? N-am gloanțe pentru arma asta de să iau pe 90 cel mai probabil. 50 din 100. Back pe full. Pot să-i bag gen la luneta lui pe 90, așa. Ok, hai că e bine. Hai să mergem încolo. Stai să văd cum mergem în mijlocul zonei, încolo. Mergem bine. Ia să văd back pe el. Bine, așa lua asta. Și... Hai, în continuare mergem. Pentru că de ce nu? Ia uite cum l-am văzut pe unul. Jos, copile. Mamă, cum l-am văzut, s-a pus ciuciuca. Bă, dar voi chiar mă provocați. Cel mai bun lot e ăsta al meu. Hai, mișcă. Dă-i! Hai bă că ești ATV, trebuie să urci pe munți. Mergi, bă! Bun, merge. Bun. Hai să vedem ce avem în lotul ăsta. Suntem în drum, adică... Nice, scop. Te bune, tu chiar încerci să mă bați. Nu știu, preventiv, așa. Ce naiba de armă? Cu ce armă trăgea ăla? Nu știu, hai să vedem. Unde naiba avea lotul? Uite aici. Ia mă, cu ce armă? Ori cu M14, ori cu cu UMP-ul. Deci n-avea ce să-mi facă. Vedem astea. Backpack full! Aoleu, stai un pic. Dă-mi un medkit în primul rând. Crezut că îl văd pe unul. Vine zona. Eu sunt în zonă, n-am niciun fel de problemă. N-am văzut.
Da, sunt în zonă. De ce n-ai mi-am pus checkpoint-ul fix în... Bă, frate, voi chiar mă provocați, pe bune. Fii atent. Cum naiba nu-i dă cap? Așa. Câți naiba îs pe aici? Bine, e cam finalul zonei. Să fie mulți. Hai că nu mai joc cu ATV-ul. Stai un pic. Nu. Bag un medkit. Oprește-te, bă! Bă! Mamă. Nu-l văd pe niciunul deocamdată. Ok. Aici ce avem? Escar nu-mi place. Suntem în zonă? Suntem. Ia uite, bă. 1, 2. A, nu mai are glonț. Uite că după el mă duc. Unde crezi că ce head i-am dat? Hai că mă duc, că se face rapid zona. Voi vedeți cât vin. Mamă, câți vin. Te-ai scot pe 10. Jos. Mamă, câți ies. Jos, copile. Voi ați văzut câți vin încolo. Nu o să-mi iau alt. Ia uite-l. Bă, stai naiba cu minte. Jos, copile. Ia uite-l și pe ăla. Stai, mă, pe loc. Ia uite-l, mă, stai că vin după tine și ce rău. Dă-mi cu niște gloanțe, niște metode. Fac. Eu iau pe coajă. Mai gloanțe. Jos, copile. Voi sunteți copiii mei. Hai, mă, frate, că vine zona. Dă-mi coa. E mai scăzut. Dăm cu asta și dăm catanele. Unde-s catanele? Dai, bit. Mă, mai sunt 13 și am 15 kg. Nu mai trebuie să fac fix 28 de kg. Mor, copile! Mor, bă! Așa, dă cu asta ce ai. Așa. Nu, deci am luat ăla. Dă pe 90-ul meu. Ia uite, mă, că-ți vin. Fac. Hai că vine zona, acum are dreptate. Dai, biciu. Dai, bă, speed! Ia, copile. I-am dat cap. Mamă, cât sus! Nu mai am gloanțe. Dă-mi o armă. UMP-ul, e bun. Jos, copile. Ce armă ai? Dă-mi coa. Asta e bun. Dă-i încolo, eu merg, mai sunt 5. Vai de capul meu, ce e aici? Ok, hai că suntem în regulă. Bun. Mergi. Fii atent, după piatră stau, glumesc. Ok, în mijlocul zonei sunt. Yeah, boy! Sunt cel mai tare de aici! Yeah, boy! Buia! 1 din 50. Deci, am loc pe 90, m-am magazin level 1, 4 scop. Mamă, câte am... Bă. Vai de capul meu. Da, băieți, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Raul și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!